Bine v-am găsit. Astăzi vreau să fac plăcintă cu brânză și mărar. Am aici, pentru început, am aici drojdie. Am pus drojdie 50 de grame cu o linguriță de zahăr, 2 lingurițe de sare. Am aici mixul pentru pâine general pe care îl folosesc eu. Am 3 lingurițe din acest mix și am mai adăugat 2 lingurițe de chia. Le pun și acestea aici. Am 2 ouă întregi, 100 de mililitri de ulei și 1 litru de amestec de lapte și apă în părți egale. Am să pun puțin din amestecul de apă și lapte. Pun puțină făină, las să fermenteze, după care voi face aluatul. Voi continua să fac aluatul. Pun pe rând din ingrediente. Acum voi amesteca puțin cu mâna, deci nu trebuie frământat, crește foarte bine, doar până înglobesc făina. În timp ce dospește aluatul, pregătesc brânza. Aici am 250 de grame de brânză de burduf făcută de mine din Caș și păstrată la congelator. Iar aici am 500 de grame brânză de vaci. Le amestec. Și de obicei mai pun și puțină smântână încât amestecul de brânză să se poată întinde ușor peste aluat. Aluatul fiind moale nu poate fi forțat dacă brânza este tare. Am spălat blatul, am presărat făină și acum voi turna aluatul din cratiță. Să-l tai jumătate și-l pun înapoi. Și voi lucra cu acesta.
voi tăia în 12 bucăți. Prima dată în două. Trebuie pusă făină destul de multă pentru că aluatul l-am făcut moale. Deci întind foaia cam la dimensiunea aceasta. Voi pune brânză pe jumătate, o întind. Și voi întoarce foaia de aluat. Și cam așa va arăta plăcinta. Mai fac una și le pun după aceea, le coc pe plită, fără ulei. Am aici o plită electrică pe care voi coace plăcintele. Am încălzit plita. Le întorc acum. Asta mai las puțin. Deci se coace pe plită fără ulei și după ce le iau de pe plită, le dau cu puțin ulei de sâmburi de struguri. Sunt foarte bune așa și fiind fără ulei ars, sunt mult mai digerabile. Punem alta în loc și pe aceasta o dau cu ulei de struguri. O întorc și pe partea opusă. Următoarea și între timp le fac pe celelalte exact la fel ca primele. Acum am să arăt cum procedez cu plăcintele care le țin la congelator. Deci aceasta este scoasă din congelator, o pun în tigaia încălzită. Se întoarce, o întorc de 2-3 ori până când se dezgheață bine
și devine puțin crocantă la exterior și înăuntru va fi moale. Este gata, o tai în două ca să pot să o ambalez mai ușor. Este foarte potrivit, am mai zis, pentru pachetel la școală, pentru copii sau chiar la serviciu pentru adulți. O plăcintă din aceasta și o banană alături e suficient pentru perioada cursurilor sau a serviciului. Așa, și acum o voi împacheta. Acum o voi pune într-un șervețel. Se poate folosi prosop de bucătărie. Și în folie de aluminiu pentru că așa se păstrează calda. Și așa merge pentru pachet. Se păstrează destul de mult timp călduță, este foarte hrănitoare, sănătoasă. Vă doresc poftă bună!